Sofi, Dar nu am văzut-o. Pe ăsta mare îl vreau, hai. Ia Sofi, să vedem ce... Să vedem ce a pus aici. Mai am nevoie de ajutor. Are nevoie de ajutor. Wow, cred că am și eu un tricou. Și pune-le acolo. Are nevoie de ajutor, Maia. Mai am nevoie de ajutor. Mi-a luat moșul Dacă geacul. Loredana mea e să... Mi-a luat moșul geacul. Ai, frumos, la mine Ia, sunt de cutii. vreau să fiți atenți Ia de aici. caută. Nu acolo, n-a. Prietena mea. Ea este prietena mea, să știți. Loredana o cheamă. Da? Da, îmi face și cafeaua dimineață. Da, nu mai poate, e fleașcă. Un om. Sunt deja la a treia cutie. Cine a luat ăsta, mă? Nu vă schimba de închină? Lasă-le mami acolo. Bine, lasă-le acolo. Stai că eu am o treabă aici. Foarte importantă. Era vrut să-mi dea unghiile prin ăla. Așa, ușor. Stai că am și o scrisoare. Stai, gata, stop. Să vedem ce să citesc. Vreau să citești scrisoarea. Ia, Dragă Mariana, am crezut că ești prietena mea. ia. Ai A Liniște. venit Crăciunul și ca în fiecare an m-am gândit să scriu o scrisoare. Știu. Probabil o vei citi abia săptămâna viitoare, pentru că ești singura persoană din univers care răspunde la telefon după ce planeta face încă o rotație completă. Mi se pare corect. Nu mi se pare corect, eu răspund. Dar te înțeleg. Ești fată bună, cu minte, mereu de vremea acasă. Corect. Bine, teoretic de vremea acasă, pentru că practic mai stai mai mult la muncă decât spiritul lui Moș Crăciun în noaptea de ajun. Noi știm adevărul, ești vrăjitoarea noastră preferată. Ce drăguț! Din aia care nu are nevoie de glob de cristal, că zice verde în față orice. Uneori Mai tare. atât de direct încât moșul ar transpira puțin sub costum. Și de-aia mă iubește toată lumea. Așa că anul ăsta îți doresc să răspund la telefon în același secol, răspund, să ajungi acasă înainte să adorm pe tastatură, să continui să fii buna noastră vrăjitoare, dar să nu ne transformi în broaște, decât dacă merităm. Crăciun fericit, Mariana, fii cu minte că moșul te vede, chiar dacă nu te vede nimeni altcineva din cauza programului tău de muncă. Cu drag și un pic de festivă. Puteți să scrii măcar prietena mea. Deci pe cadou. Adevărat! Aha! Deci mâncați-și gura ta un grinch și o vrăjitoare. Frumos. Un grinch și o vrăjitoare. Să nu plece nimeni, că mai avem ceva. Să nu plece nimeni, auzi? Wow! Să nu prea pe nimeni. Ce e aia? Prietena mea. Dar de ce întreb ce e aia? Știi ce e, nu? Cine a mai primit pe doamna? Adică mi-ai pus, dai mai cutia să găsesc o vrăjitoare? Păi știu, ce dau mai bine. Cosmine, Crăciun fericit. Se zice că Moș Crăciun vede tot, dar chiar și el a rămas uimit de rezistența ta alese. Nu mai spune așa. Omul notează în carnet cine a fost cu minte, cine a fost cu brade, iar la tine a trecut o rubrică nouă. Cine petrece jumătate de viață în baie? Da, anul ăsta moșul n-a mai întrebat ce vrei sub brad, ci s-a interesat direct dacă ai de gând să ieși de la toaletă înainte să termine el de împărțit cadouri. Săracul Ren Rudolf e deja stresat și că nu știe Renu, ăsta ca stat după mine, e deja stresat și că nu știe dacă să parcheze sania în fața bradului sau în fața ușii de la baie, să fie sigur că te prinde. În plus, moșul a observat un fenomen. De fiecare dată când intri în baie, restul familiei începe să se comporte ca la Black Friday. Alegături, emoții, prinde un primul baie după el. Se eliberează asta mâine. E adevărat? O aventură de Crăciun. Ia să vedem ce am aici. Nu știu.